Sunt trei componente definitorii pentru zona de la Danclisy, foarte importante. Unul este cel istoric. Prin ce? Prin monumentul în sine, prin monumentul triumfal. El este un strălucit exemplu a ceea ce înseamnă arta provincială romană și în modul în care este realizat și contextul respectiv este unic în ceea ce înseamnă istoria Imperiului de epocă romană. A doua componentă foarte importantă este cea arheologică. Mai este puțin și ușor, luând în calcul primele săpături de la monument și continuând apoi cu cele de la cetatea Tropeum Traian din Vale, urcăm ușor spre 150 de ani de cercetări arheologice la Tropeum Traiani. Tot ce s-a descoperit a fost păstrat fie la București, fie la Muzeul Național de Antichități, la Institutul de Arheologie, fie în Constanța. Prin acumulare, este posibil în timp, pe baza acestor materiale arheologice, să poți să obții, în mod evident, o serie de piese, de artefacte arheologice, care să ajungă ușor în atenția publicului. Și astfel ajungem la cea de-a treia componentă, ultima, dar nu în cele din urmă, cea turistică. Pentru că ar fi păcat ca toate aceste informații, date, care țin de istorie, care țin de arheologie, prin oamenii care au efectuat aceste cercetări arheologice, să nu fie puse la dispoziția celor care vor să viziteze complexul de la Danclisy, ca și toate celelalte monumente aflate în subordinea și în gestionarea, să spunem așa, administrativă a Muzeului de Istorie Națională și Arheologie din Constanța. Ca urmare, expoziția încearcă să surprindă, noua expoziție, cum o numim noi, o serie de aspecte istorice legate de viața comunităților din zonă, din perioada preromană, de dinainte de momentul evenimentului din iarna anilor 101-102, până aproape, să spunem așa, într-o perioadă epocii medievale timpurii. O idee foarte importantă care a venit din partea direcțiunii Muzeului de Istorie Națională și Arheologie Constanța a fost aceea de a păstra în expoziție doar piese, sau cu precădere majoritar piese care sunt descoperite fie la Danclisy, fie în imediatele vecinătăți, pentru a da un plus și mai mult de, să spun așa, de substanță a ceea ce înseamnă zona, locul. Din acest sens avem o serie de piese de luptă, vârfuri de săgeți care pot fi vizionate, vase de diferite tipuri specifice populației locale getice. Pentru cea mai bogată și, evident, cea mai bine prezentă în expoziție este epoca romană. Epoca romană care, în zonă, să spunem așa, debutează cu bătălia de la Tropeum Traiani din iarna anilor 101-102, nu departe de monument, probabil pe unul din platourile aflate la nord de acest monument. Acesta impune sau aduce cu sine realizarea complexului de la monument, altar, tumul și monument, iar ulterior ridicarea orașului Tropeum Traiani în apropierea monumentului, având informații deja în anul 116 dintr-o inscripție aflată la baza unei statui a împăratului Traian, în care se vorbește de traianenses tropaenses, cetățenii din Tropeum Traiani. De asemenea, expoziția prezintă evenimente sau date legate de viața civilă, de viața militară, pentru că în epoca antică erau cele două elemente primordiale legate de cultul imperial în perioada timpurie și apoi de creștinism. Pentru că cetatea, aflată la puțină distanță de noi, are numai puțin de 4 bazilici religioase în interiorul sitului, plus una civilă, iar în afară mai sunt cunoscute alte 2 bazilici cimiteriale. De asemenea, unele elemente legate de perioada secolului al VI-lea și al VII-lea prevestesc, să spunem așa, finalul locuirii de la Tropeum Traiani și apoi apariția primelor elemente legate de viața specifică comunităților din Evul Mediu timpuriu, dar la câteva secole distanță de momentul debutul secolului al VII-lea. Aceasta este, să spunem așa, expoziția mai nouă, care ține de obiecte, ține de viața de fiecare zi, indiferent de natura pieselor. A doua jumătate a clădirii, a expoziției, care este în speță cea veche, dar este extraordinară și care este deschisă tot timpul pentru publicul din România și din afară, este cea legată de piesele originale de la monument. Aici cuvintele sunt aproape că nu-și mai găsesc locul. Cam toată lumea care vine și vizitează
muzeul de la Danclisy își exprimă admirația și interesul, plăcerea de a veni aici și a vedea istoria derulată altfel decât este obișnuită astăzi lumea video, sau este efectiv o dăltuire în piatră a unor evenimente tragice, dure, puternice și care s-au petrecut în urmă cu 2000 de ani.